Salutare, fraților! Astăzi un nou episod pe acest canal cu mașini. Ei bine, mi-i plac și mie mașinile. Și aici, hai să zicem, vreți să facem curse? De prima oară nu o să facem curse, pentru că reclamă, să scăpat de reclamă. Să mă vezi pe mine, conductorul de mașini. Deci, 1, 2, 3 și... Dați-vă! Taxi! Cum conduc eu mașinile? Să nu conduci așa. Ai! Taxi! Du-mă unde vrei! Nu parcați așa. Vă spune să nu parcați. Așa. Gata! Uitați, așa trebuie să conduceți normal și civilizat. Aici e într-un joc, deci puteți să mai faceți. Pe mine nu mă oprește nimeni! Uai, taxi! Uai, fraților, nu știu să conduc! Nu știu să conduc. Hai să parcăm. Am parcat? Da, am parcat dacă e de dus bani. Deci, haideți să mă vedeți pe mine cum conduc eu într-o zi. Hai că... Să mă vedeți pe mine unele slujbe. Deci, acum hai să le punem undeva. Așa, și acum hai să zici că eu sunt tată. Mă duc după copil. Așa. Nu, reclamă, nu. Aba, nu e reclamă. Deci, acum hai să mă vedeți pe mine. Hai, pa, nevastă, trebuie să mergem repede spre copil. Și eu mă duc acum spre copil. Fraților, asta e normal. Lumea mea. Trebuia să le alăg. Haideți să ne ducem după copil, deci... Așa. Hai să ne ducem după copil, eu cred. Trebuie să mergem în cer și regulamentar. Să nu spuneți la nevastă că s-a întâmplat așa ceva bine. Am făcut un drift, fraților, de nu s-a mai putut. Hai că drift. Mai driftul nu sunt. Așa. Hai să conducem regulamentar, că chiar l-am prostit. Se uite... Ce? Alo? Stați un pic, vă sună copilul. Bă, fraților, deci copilul a zis că un bătăuș și ia de el. Stai un pic. Pe mine nu mă mai interesează nimica. Eu băutăuș, îl bate bătăușul. Ei bine, stai un pic, că a zis că a frătă. Ei bine, lăsați regulamentarul că eu vin. Pam, pam. Dați-mă! Copilul trebuie salvat de mine. 270 la oră. Dă-te! Te ajut eu mai târziu, vecine. Așa. Copile, unde ești? Hai să te iau la muncă. Hai să te iau acasă. Hai să te arăt și fac eu la bătușul ăla. Deci, fraților, ne-am băgat la o cursă. Vă promit că cursa asta va fi de mai fomilală dacă e. Hai că da. La cursa asta n-am cum să pierd regele. La condus greșit mașinile. Nu uitați și voi să dați like, să scrieți comentarii ca să vă dau inimă. Începe! Hai să mă vedeți pe mine pe locul 1. Hai că pe locul 1 dacă e. Și? Sunt pe locul 1! Până acum sunt pe locul 1. Ui, faci parcurs. Bă, stați, fraților, stați. Așteptați-mă. Repede, frate. Sunt pe locul 3. Cum poate să fiu? Eu nu sunt pe locul 3, eu sunt mereu pe locul 1. Da-te, mă. Pe locul 2. Da. Bă, le-am apăs cu toți cei. Da, stați cuminți. Hai, lasă-mă. 6. Cu toate... Hai că l-am ajutat ca să... Eu sunt un șofer fantomă. Da, lasă-mă. Sunt pe locul 8. Stați pic, o să mai dăm o rută. Bă, da, lasă-mă, serios, acum, lasă-mă. Așa? Nu!
Bă, te-a băgat ăsta în față. Spelul cu 8. Poate să fie pe cu 8. Șpecheros. Faci mișto de noi, hă? Nu, lasă-mi acolo. Da, șpecheros ești tu la volan. Hai că durează un minut și jumătate. Ce-a mai fost asta? Hai, lasă-mă, frate, treci. Oh, Dumnezeule, ca păcat. Hai, dă-te. Yes. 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 Bă, scuzați-mă. Da. Nu. Am trebuit ceva cu muz, dar nu știu de ce. Yes. No! Stai. Yes. Bine. Nu. Bine. Nu. Nu. Da. Bă, zici că... Hai că s-a făcut o ciorbă. Bă, las-mă, frate, serios acum. Da? Doamne, giftul ăla. Da, frate, că le ducem la o altă cursă. Da, deci, fraților, după facem cursă, că bă, le punem. Așa, taxi! Hai să conducem uricul la metal. Acum voi fi bunicul. Oh, fraților! Bă, n-avem cu prea multă viteză, frate! Da, să pică. Trebuie să merg mai încet cu 3 km la oră. Așa se merge, fraților. Stai un pic mai încet. Cu 2 km la oră. Hai, cu noi dacă e. Stați un pic. Am auzit bine? Copilul meu, adică tatăl copilului meu este bolnav. Ei bine, lasă drumul că hai vină cu pe nimă. Cică jockey. M-am uitat și eu. Just like. Lasă că am eu bani. Cică jockey. Fraților, facem drift. 1, 2, 3. Hai. A fost parte din plan, da, fraților, a fost parte din plan. Vreau să fac un drift. Bă, dar așa, fraților, așa să faci un drift. Acum, un alt rol. Bună ziua, fraților. Eu sunt bogatul din altă lume a lui Lares. Mi-am luat și eu un fortress aici ceva. Da, uitați cât de minunat îi. Hai că-i dacă e. Se putea mai bine, sincer. Se putea. Am avut o săptămână mai grea. Într-o altă lume mi-a luat 2 Ferrari și un Lamborghini. Hai să vedem și cum merge asta. Minișor. Nu pot spune că e chiar mai bun decât Lamborghini, dar e minișor. E minișor, pot spune. Wow. Reclamă? Serios? Ai, accident. Lasă accidente că am eu bani să le plătesc. Sunt bogat. Mergea mai bine. Bă! Lasă-mă că sunt bogat tu aici, eu trebuie să merg la întâlniri, tu claxonezi la mine. Bebe, claxonez și eu la tine. Ai, că așa sunt. Deci, fraților, am avut și o săptămână mai proastă, n-a fost chiar așa de bine săptămâna asta de cum credeam. S-a zgâriat. N-are nimica, stă bine. Hai că stă bine dacă e. Ave Maria, zboară și cucu. Da. Bă, dar unde trebuie să stați pic că trebuie să faci la conferințe. Și. Bun, așa, fraților, se parchează la mine. Da. Așa.
Acum trebuie să intervez. Adică să vorbesc, să fac intervii. Pa! Salutare, fraților! Eu sunt aici șmecherosul. Oh, hey, hey, wow, aici o să fac mai drifturi. Și 1, 2, 3. Away! Și că jockey! Eu sunt șmecheros, dar puteți să dați toate amenziile din lume. Nu sunt foarte bogat, dar... Șmecheros la volan, cu 2 ochi și un bolan. Șmecheros la volan și un 2 cu 3 volan. Șobolan la volan. Șmecheros. Suave. Păi tate, tu claxonezi la mine. Bă, frate, tu claxonezi la mine. Eu mă bag în el și tot el se plânge. Bă, stai un pic, vino cu stai un pic. Așa, acum te mai plângi. Lasă reclamele. Am făcut și un drift, că sunt șmecheros. Acum te mai plângi. Te mai plângi. Încă nu s-a săturat. Da, un pic, că vine. Poate să fac câteva scheleturi. Da, frate. Da, așa, frate. Doamne, ferce, oameni. Doamne. Dar cum? De unde s-a ridicat și ăsta? Stai un pic. Nu, frate, deci nu mă las până nu-l distrug. Acum, fraților, eu sunt copil, eu în viața reală. Deci, ați văzut și voi, cum a zice, eu diferite lumi, să spunem așa. Acum, hai să conduci un regulamentar. Am făcut. Nu uitați să apăsați și voi pe like, abonare. Mi s-a părut, am văzut eu pe cineva, n-am văzut nimica, fraților, n-am văzut nimica. Hai să vedem, așa și până la 400 de km la oră. 300. Hai, frate, că ajunge. Vreau un drum drept să fie. Eu merg numai drept, nu mai trebuie să fie. Hai, drept să vedem. Reușim? Nu, s-a oprit. Era pe aproape. Dacă se stâmpul. Mașina la Olania. Dacă mai vreți episoade, să scrieți în comentarii și să dați like, dar... Mamă, așa, ați văzut, fraților? Ce să mai zic? Taxi! Se stă pe lumini. Taxi! Nu pot să cred. Deci... Sunt șocat. Ce schimb am făcut acolo liber, vă știi? Schimbarea românească. E bine. Cam asta e. Da. Deci au sărit 15 metri la aer. Hai că 15 metri dacă e. Îmi pare că n-am mai postat pentru abonați. N-am mai postat, doar că am fost la medic și da, n-am putut să mai filmez, pentru că acum serios să filmez pe filme. Dar, nicio grijă, eu am multe episoade pregătite pentru voi, bine făcute și amuzante, că amuzante trebuie să fie normal. Așa că să nu fiți triști dacă nu mai filmez. Și am mers și eu cu viteză la ora. Stați, fraților, că nu mai trecem la o cursă. Stați un pic că nu mai trecem. Deci, fraților, ne-am dus pe o altă lume. Nu cu mai mulți player. Poate data viitoare filmăm cu un prieten al meu. Deci... eu voiam să mă bag pe curse, dar lasă. Așa, în fine. Uitați, acolo de sus de pe hartă sunt playerii. Hai să vedem dacă sunt șocați de mine. Să-i pic, să-i trolăm. Doamne,
cât de malefic. Mama! Uite-l pe ăla, Sisoase. Ești mai rapid decât mine. Ești pecheros la volan, că eu am tricolani. Ciao! Hai, trebuie să prindem. Nu mă las până nu-l prind. Așa trucul ăsta. Tu. Ale Lamborghini, de unde are așa ceva? Taxi. Nu știu, mă știu. Bă! Așa a făcut și el accident. E șansa mea. Nu. Nu-l pierd. Nu, frate, nu pot lăsa să pierd. Frate, stai un pic. Stai un pic să-ți dau eu o lecție de drum. Ne băgăm la curse. Acum, fraților, ne-am băgat pe lupte sau pe curse. Nu vreau să mă iei dacă m-am băgat pe lupte sau pe... Ai o cursă. Hai să vă vedeți pe mine cum se conduce. Deci, acolo să vedeți... Aba nu... Ai, cu lupte, frate, din astea, cu lupte, Doamne. Hai să le batem. Nu, fraților, înainte să chem acest episod 3, mi-am luat o altă mașină șpecheroasă. Hai că șpecheroasă a fost, are fratele meu, hai că e, dacă e. Toate, bă! Motor, toate, uite. Am mai rămas 6. Și au fost, acolo mi-arată că de câte ori au fost morți ea. Oh, nu, astea roșii înseamnă că se prăbușesc. Nu! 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 Locul 5! Serios! Dar lasă-mă acolo, haide! Nu pot să cred! Nu! Deci, fraților, varză! Varză! Bolată sau bucată! Da! Mi-a dat și reclamă peste mine. Și ce să vă spunem? Nu uitați să apăsați pe butonul de like și să scrieți comentarii și să vă abonați dacă mai vreți episoade de genul ăsta. Ne vedem data viitoare cu surprize mult mai bune. Pa, pa!